Mai ziceți odată. Auzi, să mereți acolo. Acum desfaceți poarta și... Hai, mami, și tu, du-te cu ea. Eu în brațe, Hai că merg cu Lorena, nu-ți fie frică. Ce pune așa aud? Uite-te, Mița. Ce faci, viața mea? Te scot nouă cafea. Unde-i? Dăm ciocolata. Bine, schon, danke. Dăm ciocolata. Aici, da. Aici ai zis Lorena. Orange nu au Ți-a plăcut, Anais? Auzi cum cântă de fain. Ce-o viața mea? Pui și sus la balcon. Mama. Și aici. De ce nu facem și noi? Mergeți acolo. Hallo.